Bun găsit la sinteza ziarului de gardă. Mandatul legislaturii a 10-a, care s-a remarcat prin cel mai pronunțat traseism, alianțe ciudate și deputați anchetați penal, este pe sfârșit. După aproape 4 luni în care socialiștii, deputații lui Șor și foști democrați au încercat din toate puterile să prelungească existența acestui parlament. Nici măcar adresarea Zinaidei Greceanei la Consiliul Europei nu a ajutat. Deocamdată, Parlamentul nu poate fi dizolvat și organizate alegeri anticipate, pentru că socialiștii, deputații lui Șor și cei din grupul lui Candu ne-au impus o stare de urgență, fără măsuri specifice unei astfel de stări. Legislativul urmează totuși să fie dizolvat curând după ce magistrații Curții Constituționale au constatat joi existența circumstanțelor care justifică dizolvarea Parlamentului de la Chișinău. Decizia Curții Constituționale a deschis calea către alegerile parlamentare anticipate. Alegerile anticipate sunt iminente, nu mai pot fi evitate. A venit momentul să punem capăt unuia dintre cele mai corupte parlamente din istoria Republicii Moldova. Voi semna curând decretul pentru dizolvarea Parlamentului și stabilirea datei alegerilor parlamentare anticipate, pentru a îndeplini un lucru dorit foarte mult de oamenii din această țară și pentru care am primit un mandat puternic în alegerile prezidențiale. Unii au salutat, iar alții au condamnat decizia magistraților constituționali. Spre exemplu, socialiștii au calificat decizia Înaltei Curți drept o tentativă de uzurpare a puterii de către Maia Sandu, prin folosirea a 3 judecători ai Curții, în stilul din iunie 2019 a oligarhului Fugar, adică a lui Vladimir Plahotniuc. Aceștia însă uită probabil evenimentele din iunie 2019, când votau guvernul Sandu pe întuneric. Igor Dodon trecea pe jos drumul de la președinție la parlament, iar ulterior recunoștea că familia sa a primit amenințări pentru a nu face alianță cu cei din blocul acum. Nici ministrul interimar al justiției, care a solicitat Consiliului Superior al Magistraturii să urgenteze numirea unui judecător la Curtea Constituțională până joi, nu a avut o săptămână prea bună. Domnul Nagacevski nu știu ce statut are. Din presă și din spațiu public am înțeles că are statut de ministru demisionar. Păi în așa caz, dați să vedem, are el dreptul de a participa cu drepturi depline. Eu am conectat pentru a vă anunța că am făcut un demers către Consiliul Superior al Magistraturii să desemneze într-un final judecătorul la Curtea Constituțională. Este regretabil faptul că dumneavoastră nu vă deranjează situația în sistemul judecătorie sau noi nu e funcțional colegi de evaluare și selecție de 8 luni, deci nu vă deranja deloc. Curtea Constituțională la moment este funcțională, are formul și eu consider că această solicitare a dumneavoastră este o emisiune în activitatea Consiliului Superior al Magistraturii. Am ascultat predica și în așa caz îl deconectați. Deci, domnul ministru, ne scuzați, dumneavoastră puteți doar să vă uitați, să priviți ședința, dar nu puteți participa la ședință. Nagacevski a mai stat câteva clipe la ședință, apoi a părăsit-o. Atenție! Este important! Există pericol sporit de infectare cu coronavirus. În 2020, autoritățile ne-au tot spus să stăm acasă din cauza COVID-19, însă carantina a fost diferită pentru unii conducători din mai multe ministere, servicii și agenții de stat, care s-au izolat în vilele de la malul Nistrului, ale complexului de la Holercani. Totul pe mai mult de peste 2 milioane de lei din banii publici. Cum a fost carantina de lux a unor demnitari, aflați dintr-o anchetă publicată în această săptămână de ziarul de gardă. Tot în anul pandemic 2020, în care statul s-a pomenit într-o criză a sistemului de sănătate, iar guvernul a inițiat chiar și o campanie de colectare a fondurilor sub formă de donații pentru combaterea COVID-19, au fost cheltuite circa 3,5 milioane de lei pentru procurarea 5 automobile noi pentru misiunile diplomatice ale Republicii Moldova. Autoritățile insistă că pentru aceste cumpărături nu au fost cheltuite resurse financiare suplimentare și că achizițiile erau necesare pentru reînnoirea parcului auto. Întreaga epopee a mașinilor cumpărate o aflați într-o investigație a ziarului de gardă. Anul pandemic 2020 a fost unul foarte bun și pentru deputații transfugi, după ce au schimbat partidele pe listele cărora au ajuns în Parlament. Pe fundalul unor acuzații de corupție, transfugii au făcut mai multe achiziții. Ziarul de gardă a constatat că 10 din cei 18 deputați transfugi au făcut cumpărături de sute de mii de lei, iar alți doi au fost mai modești în declarații.
Este o calomnie și este o acuzație mincinoasă din partea noastră la adresa mea. Doamne, eu sunt independent. Păi asta vreau să zic, și-au părăsit partidele și apar bunuri noi. Uitați-vă că la mine fiecare an schimbă mașinile. Eu personal nu am nimic, nu am nimic cu aceste bunuri și cu această afacere. Este afacere de familie moștenită de soție cu sora sa. Apropo, ca să știți, în 2019 am plătit diferite taxe și impozite la stat, care ajung pentru 34.000 de pensii. După ce jurnaliștii ziarului de gardă l-au surprins în vara anului 2020 că locuiește într-o casă impunătoare pe care nu o declarase, președintele fracțiunii parlamentare a socialiștilor, Corneliu Furculiță, a decis să înscrie imobilul în declarația de avere și interese personale depuse la 31 martie curent. Bunul a fost înregistrat la cadastru după doar 2 luni după ce ziarul de gardă l-a surprins pe deputat și pe soția acestuia la casa amplasată într-o suburbie a capitalei. Mai multe detalii despre casa lui Furculiță și cum fiica mai mare a acestuia i-a donat terenul pe care a fost construită casa de milioane, citiți pe zdg.md. În timp ce unii își înregistrează casa la cadastru, alții o scot la vânzare. Ziarul de gardă a aflat în această săptămână că generalul Ion Țurcan, fost viceministru al afacerilor interne, care timp de 10 luni a deținut funcția de președinte al raionului Criuleni, din partea Partidului Democrat și-a scos în vânzare casa de lux, situată pe malul Nistrului. Acesta este gata să dea locuința la schimb cu un apartament, materiale de construcție și chiar cu o mașină. Se pare însă că generalul va trebui să-și vândă casa prin alte metode decât prin site-urile de anunțuri, pentru că, după mediatizarea subiectului de către noi, acesta a șters anunțul. Iată, vine un camion. Nu există altă cale decât să blocăm circulația aici și să nu permitem extragerea pietrei zăcămintului care aparține Republicii Moldova, care în mod abuziv, ilegal, este extrasă de aici, din cariera Micăluț. Deputații Alexandru Slusar și Lilian Carp s-au pus în această săptămână în fața camioanelor, blocând astfel drumul de acces către cariera Micăluț, unde lucrările de extragere a pietrei continuă, în pofida actului de constatare din februarie privind stoparea lucrărilor. Deoarece cazul a devenit unul de rezonanță, dar și pentru că Procuratura Generală a inițiat la 10 martie un dosar penal, în ultima vreme pietrișul era extras noaptea. Iar parlamentara Inga Grigoriu vrea suspendarea lui Alexandru Stoianoglu din funcția de procuror general și desemnarea unui anchetator care să-l cerceteze penal pe șeful Procuraturii Generale. În replică, procuratura i-a spus deputatii că fie are grave carențe în materie de cunoaștere a dreptului și a normelor procesual-penale și acționează în necunoaștere, fie este conciliată și ghidată de persoane care reprezintă anumite grupuri de interese. După recepționarea acestui răspuns, deputata a transmis un alt demers către Consiliul Superior al Procurorilor. Procurorul General a atras critici în această săptămână și din partea vicepreședintelui judecătoriei Chișinău, sediul Ciocana, Ghenade Pavliuc. Acesta îl acuză pe Stoianoglu de presiuni și susține că în privința lui sunt întreprinse măsuri de persecuție în legătură cu refuzul de a colabora și executa indicațiile conducerii Procuraturii Generale și a unor adjuncți. Solicitată de ziarul de gardă pentru a ne oferi o reacție, reprezentanta Procuraturii Generale, Maria Vieru, ne-a comunicat că acuzațiile sunt fără corespondent în realitate. Igor Dodon, care nu are nicio funcție publică, încearcă să se infiltreze cumva în agenda publică. În această săptămână, el a propus primarului general de Chișinău, Ion Ceban, și colegilor din fracțiunea municipală a PSRM să asigure vaccinarea de urgență a angajaților din sectorul educațional. Iar în lipsa cifrelor, care ar arăta dacă bugetul este pregătit să suporte anumite cheltuieli, socialiștii și deputații lui Șor au aprobat un proiect prin care statul va plăti facturile la energia electrică pentru consumatorii casnici pe perioada stării de urgență. Vom fi noi în stare de urgență în legătură cu prevenirea riscului de răspândire a pandemiei de COVID-19, dar focul haric de la Ierusalim va ajunge și în acest an în Republica Moldova, după cum anunță Mitropolia Moldovei. Dacă tot vorbim de pandemie, aflați că România ne va dona încă 132.000 de doze de vaccin împotriva COVID-19 cu titlul gratuit, iar alte 48.000 de doze de vaccin vor ajunge în
țară prin intermediul platformei COVAX. Până acum, Republica Moldova a imunizat împotriva virusului doar din donații de vaccin, autoritățile nereușind să cumpere vreun ser, două licitații în acest sens fiind eșuate. Iar de luni, elevii din clasele primare și absolvente revin la ore cu prezența fizică. De asemenea, în școli cu profil sportiv urmează să fie permise antrenamentele nu doar a loturilor naționale, dar și a tuturor loturilor care se pregătesc de competiții. Pe zdg.md aflați ce salariu ridică Maia Sandu pentru funcția de președintă de țară și cum la aproape 3 ani după ce ziarul de gardă a scris despre complexul locativ Palmier și Stele, în care peste 500 de familii au investit aproximativ 10 milioane de euro. Nici în anul 2021 investitorii nu și-au primit apartamentele. Mai mult, unii dintre aceștia au decedat, alții continuă să muncească în străinătate pentru a-și procura o altă locuință, iar fondatorii afacerii se plimbă cu mașini de lux. Atât pentru astăzi, dacă vă place ceea ce facem noi, ne puteți aprecia cu un like, un share sau devenind patron pe patreon.com. Numai bine!